armata. Soldații se pregătesc să iasă. Soldații se pregătesc să iasă la atac. Numai Dumnezeu duce crucea. Soldații se pregătesc cu miile peste morminte, peste surori, peste nori de pâtlă, părăsiți de părinți, să iasă la atac. Ei nu dorm, doar zângăne arginții mormintelor, zgândărite de cizme, arginții amintirilor de civil. În flancuri de nații, în flancuri de uri, în flancuri de cizme și decorații, printre inimi și tuburi catodice, urcă soldații așteptând. Fie vă teamă și plângeți, așteptând sfârșitul de civil. Sângele. Oare cu cât îmi pot vinde sângele acesta? Sângele. Oare cu cât mi-l vor drămui? Sângele. Oamenii tăcură, oamenii orbiră, oamenii se înfipseră în pământ, oamenii, sângele. Oamenii se înfipseră în rugină, sângele. Oamenii amuțiră, iar sângele le vorbi. Sângele, piatra se desprinse singură din grădină, piatra se scurse și înflori. Sângele, oamenii, lacrima. Oare cât timp veți mai poposi în țărână? Oare cât timp piatra vă va vorbi? Sângele, oamenii, lacrima. Căci de sânge este cerul, ascultați, căci de sânge este brazda, ascultați-mă, iar dacă ochiul vostru, dacă inima voastră nu va deveni de sânge, de sfântul scump, sânge de lacrimă, de lacrimă rouă, grăbiți-vă, pământul vă va izgoni. Lumina zării ce veni este adevărată. Lumina omului care intră pe prag, el este adevărat. Lumina calului de trestie, lumina sărutului văii și mâinile ce stau ca să se spintece și mâinile ce îmbrățișează pâinea și valea și oasele noastre sfâșiate, acestea sunt adevărate. Pentru trecerea zării, pentru el cerurile se rup. Pentru el nu există pasăre neînsângerată. Râurile împing la vale malurile rușinii. Pentru el limbută, floarea de azalee singură se retează. Pentru el, oamenii care plâng. Pentru el, lumânările zilei devin trupul lui, care începe să alerge ținând asfaltul în mâini, scuturându-se asfaltul cu șoaptele, asfaltul cu gemetele. Gemeți voi, oameni, spuse el, pe drumul de pulbere alergând, cu pulbere de lumină și oase. Ne vom întâlni la ruperea zării topindu-se. Ne vom întâlni. Cum veți trece zarea topindu-se? Cum o veți nimeri decât numai topindu-vă asemenea zilei, decât numai topindu-vă asemenea sângelui, a sângelui în lumină, asemenea plângerii în lumină, asemenea văii care se surpă? Fugiți, lumină veți deveni. Ca pe tine însuți, totul este de aur,
Mărul este de aur în mâna mea transparentă de aur. De aur e jertfa Tatălui, ce plouă peste noi, copii de aur rătăciți în cenușă. De aur e binecuvântarea săracului și stropii cei curați de busuioc. Pașii mei se apropie, fără să atingă pământul, de alba poartă a luminii este fruntea, este chipul aproapelui pe care trebuie să-l iubești din toată inima ta, din toată inima ta, ca pe tine însuți, ca pe sufletul tău, ca pe însăși lumina. Primirea cuvântului. Și a coborât Duhul cu putere de sus, ca un clopot cu rădăcina în cer, ca o ancoră de lumină, cu frică multă și cu cutremur blândețe, peste trupul de ceară, cu frică și cu mângâierea celei sfinte lumini, fără putință de împotrivire și de gadă. Duhul, ca un clopot cu inima în cer, pahar răsturna de lumină, peste pământ condensată și peste trupul de ceară, ca o ventuză luminoasă și castă, absorbitoare, și-a coborât Duhul. Faptele, hotărnicite de sus, după juruințele și afirosirile tale, dar mai presus de ele zămislite, primește-le acum în brațele tale. Faptele cărților, faptele iubirii, faptele inimii. Lumina se condensează grea ca un plumb peste paharul necredinței. Iată crucea. Urgisirile, hotărnicite de cei de jos, după poftele lor voitoare, durate până la plinirea vremii, iată le veți primi, tu și ai tăi frați, în crestătura picioarelor voastre, cuiul spre împlinirea juruințelor. Ah, pielea fină a cărnii de ceară, cea cu miros de ambră, ah, pielea cu mintea fratelui meu, cea cu plumb zguduită. Dă-i îngerului temerea ta, dă-i îngerului îndoiala și moartea. Paharul acesta, paharul acesta, paharul acesta, ca și cum ai trece cu palma prin aer, aripa îngerului desparte lumina de întuneric, umbra de zi, durerea de carnea trupului, zadarul pământului de vorbele cerului, ca o coajă uscată pământul. Și iată pașii sfinței peceții de sânge. Iată liniștea ta, iată smerenia, cât nuca din palmă a coborârii tale în abis, ascunsă în paharul de lumină al Duhului, într-o plinirea cuvântului meu. Ale tale, dintr-o ale tale, și iată calea, iată pașii ființei smerite în cuptorul de foc și granit. Nu cerceta pe prigonitării tăi, căci ei nu au chipuri. Vor uita ieri ce au făcut azi și timpul nu va reuși să-i rețină. Nu căuta spre prigonitorii tăi, căci sunt asemenea umbrelor și fapta lor e a vântului. Nu te lua la sfadă cuvântul, nu răspunde prigoanei, ca să nu încrustezi în veșnicie minciuna. Acestea fură profețiile Duhului, fără putință de împotrivire și tăgadă. Duhul așeza adevărul de lumină în carnea șovăielnică a inimii lui Petru, cel ce se afundase în mare și pășise peste adânc, după ce se juruise stăpânului mărilor și fusese ridicat de Domnul adâncurilor. Doamne, Tu știi că Te iubesc, spuse Petru, spuse Toma, spuse Ioan, spuseră-m toți. Și Maria cu mirul vărsându-l, mirul lacrimilor lor de lumină zidea treptele crucii, sălași bucuriei
altar învierii. Și acum ultimul poem de care v-am spus, care se cheamă La capătul lumii sau Impresii de la Divevo. Pocalul de foc, trandafirul, floarea miresmată de trei ori, bucură-te! Floare miresmată și iubită, floare miresmată în aureole, în aureolele toamnei, întinse pe trei zări de jărate, împânjurând pământul, cerul și în eșarfe, ca o verighetă de foc, floarea. Bucură-te, Fecioară cea plină de har, bucură-te, Marie, bucură-te, Doamnă, într-o această seară a pogărârii clamidelor de purpură pe pământ, bucură-te, Pământule, bucură-te. Fecioara pășește cu pașii tăcuți, sărutați de îngeri, peste umbra eșarfei de foc, ogorâtă din cer, verigheta pământului. Fecioara păsește cu pași de petală peste rugăciunile Sfântului. Fecioara se roagă. O chilie dreptunghiulară într-un desiș, o chilie și o piatră. Șopotul de frunză se transformă în tămâie. Fecioara se roagă, e seară. Și suntem la capătul lumii, da, la capătul lumii, în bătaia aripilor Serafimului care veghează, al razei de lumină strălucind ca lumina, în aerul fâlfâitor al aripii, pace, pace de cer peste lut, pace de cer peste lutul de humă, peste pământ, peste raze. Pacea mea o dau vouă, privegheați. O, da, pacea ta mi-o dai mie, Doamne, pacea ta ca o bulgăre de foc și lumină, pacea ta ce mă topește în lumină. Serafimul se roagă pe bulgările din pădure, ființa zdrobită pe bulgările de granit. O, bucuria mea, bucură-te, Fecioare, cea de o ființă cu îngerii, spuse Serafimul, topindu-și palmele în aurora învierii. Bucură-te, Fecioară cea plină de dar, Domnul este cu tine, îngână corul de vrăbii și femei nevăstui, cinșirate pe eșarfa de foc. Bucură-te, Fecioară cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Bucură-te! Picioarele frământă pământul, picioarele frământă pământul rugăciunii, eșarfa de foc pe pământ, picioarele îngenunchiate încrustează pământul cu lacrimi, picioarele îngenunchiate sărută pământul scăldat în cer, bucură-te, Fecioară, Maica lui Dumnezeu întrupat, bucură-te, Mireasă, bucură-te, Maică. Rugătoarele pășesc pe crestele zidului domol cu tălpile goale. Suntem la capătul lumii, ți-am spus, la capătul lumii. Ava se roagă în pădure, Motovilov se apropie și îngenunchează, ți-am spus, bucuria mea, e capătul lumii, îmbrățișează-mă. Și iată ninge, doar știi foarte bine, și nu mă mai vezi pentru că suntem extrem de aproape, zăpada nu se stinge în cuptor și clopotul nu doare, cenușa mea, redevenită lumină incandescentă, este atât de bine, știu, bucuria mea. Tăcere. Cenușa de foc s-a presărat pe pământ, e brâul Fecioarei. Încinge-te, Pământule, încinge-te, corabie de lumină, încinge-te, Mireasă mănăstire, încinge-te, Caisa aerobă, cu brâul Fecioarei acoperământ. Ființele cernite se înlănțuie, rugați-vă neîncetat, împlătiți brâul Fecioarei cu lacrimi, cu ante de rugăciuni, sacre silabe de duh, cărămiți prezidirea cetății. Femeia străină trece, femeia străină măsoară valul de pământ cu adida și cu respirația. A fost prea lungă așteptarea și suntem la capătul lumii. Un cărucior grăbit sfidează ritmul rugăciunii, e cer de noapte cu lună și ragul de mătănii se numără ușor, ducând spirala spre cer, în timp ce copilul aleargă, împingând căruciorul cu noul născut, pe drumul unde nimeni nu aleargă. Luna se prelinge veghetoare pe cărarea meterează de lumină, pe streașina lumii. Pașii pelerinilor de-o zi se aștern pe o cazare liniștită, peste palmele sângerate ale rugătoarelor, pașii de-o zi, peste sudoarea rugătoarelor obosite, a orfanelor Domnului,
Autocarul se întoarce de la capătul lumii, vezi bucuria mea, ascultă tăcerea de lumină, care nu se va sfârși, la capătul lumii. Mulțumesc! Acesta a fost scurtul recital pe care vi l-am propus așa inopinat. Eu